Salut, mă numesc Wojciech Szwarc, conduc o fermă numită Farma Hmel. Pe lângă activitatea agricolă de zi cu zi, ne ocupăm și de dezvoltarea unor utilaje noi și de modernizarea echipamentelor mai vechi, care încă pot fi folosite eficient. Chiar în spatele meu se află unul dintre prototipurile noastre. L-am construit combinând un semănător vechi cu o mașină strip till. Acum transformăm combinația asta într-un utilaj complet nou, gândit pentru secolul 21. Semănătoarea numără semințele în timp real și lucrează împreună cu sistemul strip till, totul într-o singură trecere. Este un concept nou, total diferit de ce foloseam înainte. Am decis să fac modificarea pentru că am cumpărat un utilaj nou, un echipament remorcat și urmează să investesc și într-un tractor nou. Dar deocamdată am crescut puterea tractorului nostru mai vechi ca să poată lucra fără probleme cu noul echipament. Am ales AgroEcoPower fără să stau pe gânduri, colaborăm de cel puțin 15 ani, poate chiar mai mult, și am fost mereu mulțumit de munca lor. Nu am avut niciodată probleme, totul a funcționat perfect din prima. De exemplu, la acest tractor mai vechi am reușit să-i adăugăm 50 de cai putere. Și ce e mai tare e că, fără să cumpăr un tractor nou, pot folosi acum utilaje mai mari și mai puternice. Asta a schimbat mult modul în care lucrăm. Acest tractor încă are mulți ani de lucru în față, așa că ar fi fost păcat să-l schimb doar pentru că îi lipseau 50 de cai. Acum are puterea de care aveam nevoie și putem să-l folosim în continuare pentru mulți ani de acum înainte.